Mă numesc Ionus Tudorache și sunt CEO-ul CT Group. Suntem singurul operator de salubritate din Europa care colectează dintr-o deltă, dintr-o zonă umedă. Cum am ajuns aici? Am ajuns în 15 ani. În 2005 ne-am apucat să colectăm deșeuri de carton. Salubriști suntem de 10 ani și am devenit salubriști fără nicio mașină de colectare deșeuri menajere. Pe vremea aia colectam doar deșeuri reciclabile industriale și ni s-a ivit o oportunitate în a colecta într-o comună din județul Tulcea, mai exact Mahmudia. Am participat la licitație cu o mașină închiriată și ne-a plăcut să colectăm deșeuri menajere. Să zic că în cam 3-4 luni am mers în Germania și am achiziționat prima gunoieră a lui GT Group. Și apoi ușor am ajuns de la una cam la vreo 6 mașini, toate second hand. În prezent, pentru că am câștigat licitația cu Adi Deșeuri pe SMID Tulcea, a fost și o cerință necesară să avem 12 unități Euro 6. Am ales marca Ford și sunt bucuros că am făcut această alegere. De ce Ford? Bineînțeles, prima dată am făcut un prospect al pieței și am luat în calcul absolut toate mărcile de gunoieră. Geografia județului și drumurile pe care mergem, capacitatea oamenilor de a lucra cu anumite utilaje, specificul zonal, toate astea au dus să alegem Ford. Total parc auto de mașini grele este de 45 de unități, dintre care avem 12 autogunoiere Ford. Noi exploatăm Ford de când am început testele de mașini, deci cam din 2018 am achiziționat prima mașină pe care am testat-o. În prezent avem 12 unități pe care le exploatăm la flux continuu începând cu 1 ianuarie 2020. Noi am demarat un proiect acum 6 sau 7 ani, un proiect în județul Tulcea care se numește Zero Waste. Proiectul ăsta își propune să depozităm cât mai puțin, să tindem spre zero și tocmai de asta am început încă de acum 7 ani diverse campanii de conștientizare a populației pentru a colecta selectiv la sursă. Colectăm în prezent pe două fracții, fracție udă și fracție uscată. Cea mai grea muncă nu e salubritate, este munca de convingere a oamenilor și a autorităților să meargă spre direcția colectării selective. Pentru că dacă pe oameni să spui că ai metode să-i convingi, mai greu cu primarii. Business-ul e cum ți-l faci. Dacă vrei să fie murdar, să te plângi că este murdar, că lucrezi cu deșeuri, n-ai ce căuta în business-ul ăsta. Eu în primul rând nu văd deșeurile ca un deșeu sau pentru mine deșeurile sunt egal cu resurse. Având în vedere că noi încă din 2010 am creat un sistem de management integrat al deșeurilor. Deci noi nu suntem doar salubriști. Colectăm și depozităm. Noi colectăm materialul, ne facem propriile campanii de informare, prelucrăm materialul, suntem reciclatori de material. Deci la noi se închide toată bucla. În 93 am participat la prima mea tabără ecologică. Am avut tot timpul o înclinare către protecția mediului. Eu am terminat facultatea de management financiar contabil, am un master în administrație, sunt certificat de către ISVA ca manager de sisteme de mediu. În general, cam toată echipa are cursurile de mediu făcute, avem ingineri de mediu printre noi. N-ai cum să mergi doar cu practica, îți trebuie și un pic de teorie în spate. Sunt mândru de echipa mea, de 8 ani de zile. Avem un departament de cercetare-inovare. Și din nevoia pieței, pentru că acum 8 ani erau probleme cu
reciclarea sticlei, ne-am gândit la o alternativă de reciclare. În general, sticla se reciclează foarte simplu, se colectează, se spală, se concasează, se trimite înapoi la fabricile de sticlă, unde se retopește și reintră în close loop-ul ăsta, în buclă, revenind iar ambalaj, iarăși. E foarte bine să faci treaba asta când ai sticlă din Horeca foarte curată. Bun, când ai sticlă mai puțin curată, când ai sticlă care nu este întreagă, sticlă care o extragi din deșeul menajer, pentru că nu toată lumea selectează ca la carte. Atunci ne-a venit ideea să integrăm sticla într-un alt produs. Și am început să cercetăm. Am achiziționat un utilaj care a fost proiectat și a fost destinat folosirii NATO. El deservea vapoarele, portavioanele, care aveau o problemă cu deșeul de sticlă. La final, când a putut fi pus pe piață, noi am fost primii din România care l-am achiziționat. Ce face utilajul ăsta? Nu toacă sticla. Ei face o implozie și o transformă în niște granule de sticlă, diferite dimensiuni pe care le reglăm, granule de sticlă cu muchii neascuțite, netăioase. Având muchii neascuțite, ne-a venit ideea să integrăm în beton. Aici am studiat undeva în jur de vreo 3-4 ani, 5, am studiat rețeta integrării sticlei în beton. Pe parcurs am aflat că nu e o idee, sunt primul care i-a venit ideea asta. Au mai fost niște studii făcute, numai că din cauza că foloseau sticlă concasată, aia având muchii ascuțite, la trepidații se rupea cea mai fină muchie și nu avea betonul rezistență. Noi, neavând muchiile astea, am început să pregătim rețeta asta și am reușit. Într-un final am scos un produs, am creat o cărămidă care folosește aproape 64% sticlă reciclată. Prin faptul că noi integrăm sticla asta în beton, considerăm în primul rând reciclare pentru că scutim resursele naturale. Deci nu mai escavăm în albile râului, scoatem nisip și pietriș, folosim deșeul ăsta pe care îl avem. Betonul ăsta poate fi folosit cu succes în platforme, în primul rând. Cărămizile pot fi folosite în construcții nestructurale, în pereți despărțitori, pereți. Și anul trecut, vă spun cu mândrie că am luat medalia de aur la Salonul de Inventică de la UGAL Galați. E un salon internațional de inventică unde au participat foarte multe țări și noi am fost cei care au primit medalia de aur. Cred că cel mai greu și nu mai cum să o importi este mentalitatea oamenilor, care trebuie schimbată. Eu nu văd o problemă aici. Mentalitatea este o mentalitate needucată. Atât. Am fost la un schimb de experiență în Germania și când le-am povestit ce se întâmplă în România, mi-au zis că aceleași probleme le-au avut și ei. Numai că acum 50 de ani. Proiecția mea e foarte simplă. În maxim 2 ani, noi v-am zis că avem proiectul Zero Waste. Am lucrat la diverse metode de a elimina deșeul, a nu-l depozita, și avem soluții în momentul ăsta pentru plastic, pentru sticlă, pentru lemn, pentru deșeurile din demolări. Mai avem de rezolvat deșeul biodegradabil. Și cu asta suntem Zero Waste. Asta e tendința companiei mele. Acum aș vrea să vă vorbesc un pic de tendința națională. Fără să-mi ia nimeni nume de rău, eu cred că direcția pe care am plecat este un pic greșită. Pentru că dacă în Europa toate țările deschid gropile de gunoi care au fost închise acum 30 de ani și extrag de acolo deșeurile pentru a le folosi ca resurse, România încă inventează groapa de gunoi. Încă se construiesc depozite la noi în țară. Ceea ce mi se pare o anomalie. Când poți să valorifici aceste deșeuri, să le dai plus valoare și să faci bani până la urmă din deșeuri.